nu mai intră loc. Care zâne? Asta nu mai intră loc. Păi dă-le pe toate jos. Ia arată lui mami care nu mai intră. Iar zâne. Prințesa. Asta nu mai intră loc. Păi pune-le în geamantan. Da? Te joci singură? Sau te ajută mami? Prinții? Gata! Gata, le-ai pus pe toate? Gata, zâne? Unde e loșul? Unde-i roșu? Tu nu știi care e roșu? L-ai găsit? Ți le arată mami? Dă-i lui mami să ți le arate. Mi-l dai? Na. Care e loșul? Ăsta nu are roșu, zâne. Ăsta e de aici. Uite. Ăsta e de aici. Loșul. Nu, ăla e albastru. Uite loșul. Ia. Bravo.